Urmează Gloria Buzău. Gloria Buzău, de pe locul 4, numărul 4. Program greu pentru Gloria în startul play-off-ului. Buzoienii vor disputa primele două partide în deplasare împotriva celor de la Corvinul și Mioveni. În cea de-a treia etapă, în crâng, vine liderul CSC Schellenberg. Procedura de stabilire a programului de disputare a play-off-ului a fost făcută pe baza tabelei Berger pentru cele 6 echipe din plutonul fruntaș. Extragerea s-a efectuat în ordinea clasării la finalul sezonului regular. Gloria va debuta în acest sezon de play-off pe 30 martie în deplasare împotriva celor de la Corvinul Hunedoara, urmând ca în etapa a doua să joace tot afară la Mioveni pe 2 aprilie. Primul meci pe teren propriu este programat pe 10 aprilie cu Schellenberg. În runda a patra, programată pe 13 aprilie, roșialbaștrii vor merge la Slobozia în fieful fostului tehnician de la Buzău, Adrian Mihalcea. Al cincilea meci se va juca în crâng împotriva celor de la Csíkszereda. Returul va debuta pe 24 aprilie, urmând ca ultima rundă să se joace pe 11 mai. Barajul de menținere-promovare este programat pe 19 și 25 mai. La finalul play-off-ului, primele două clasate ar promova va în mod normal în Superliga. Cum CSC Schellenberg și Corvinul, echipe de drept public, nu pot accede în primul eșalon, va fi alcătuit un clasament în patru, între Unirea Slobozia, Gloria, Csíkszereda și Mioveni. Dintre acestea, cluburile clasate pe 3 și 4 vor merge la baraj împotriva celor clasate pe 7, respectiv 8, din play-out-ul primei ligi.